A început live-ul, ce am observat încă din primele imagini este că Mihai și Hatice se țin de mână. Se pare că Hatice a trecut peste, sau cel puțin așa pare până acum. Doamna Simona a anunțat că vor mai fi niște informații în emisiunea de astăzi, spunea că vor fi niște exclusivități. Se pare că s-au aflat mai multe lucruri decât au fost dezvăluite aseară la Task. Acum nu a spus despre cine este vorba, e posibil să fie vorba despre Mihai și fosta lui sau actuala lui iubită. Va fi o emisiune încărcată, cu multă tensiune, cu siguranță, și chiar dacă pare că cei doi au trecut peste, văd că se țin de mână, s-ar putea să se mai destabilizeze lucrurile după ce se vor face aceste dezvăluiri de care ni s-a pomenit.